În noaptea în care Andrei a văzut urmele apărând din nimic pe înregistrarea camerei, nu a mai fost niciun dubiu. Ceea ce se întâmpla pe drumul fără stăpân nu era o farsă și nici o coincidență. Pământul se apăsa singur. Pădurea scria pe noroi cu pași invizibili. Dimineața, când soarele a urcat timid peste măguri, Andrei a încercat să facă un lucru simplu, să-și convingă mintea că poate explica totul. Că există o eroare, o iluzie, o înscenare. Dar când a deschis din nou caietul bunicului, a găsit o pagină pe care nu o văzuse înainte. Era ascunsă între două foi lipite cu rășină uscată, aproape ca o rană veche. Pe ea, cu litere tremurate, scria doar atât: dacă urmele apar din nou, caută harta. Nu e pe hârtie, e pe apă. Andrei a citit de 2 ori. A 3-a oară a simțit că îi îngheață spatele. E pe apă? Ce înseamnă asta? A murmurat el. În aceeași clipă a auzit un ciocănit scurt în geam. Tuc, tuc. Andrei s-a ridicat brusc. La fereastră, în lumina dimineții, stătea un corb. Negru, lucios, nemișcat, cu capul ușor înclinat, ca și cum îl studia. Corbul a bătut încă o dată cu ciocul în sticlă, apoi a zburat în sus și a dispărut între brazii. Andrei a rămas cu respirația tăiată. În sat, corbii nu veneau la ferestre. Și totuși, în caiet, bunicul mai scrisese odată: când apare corbul, nu e întâmplare. E semn că pădurea vrea să-ți arate ceva. La prânz, Andrei s-a dus la post. Mircea l-aștepta deja, cu 2 cafele proaste și cu aceeași privire obosită de om care a dormit prea puțin. Ai văzut corbul, nu? Întrebă Mircea, înainte ca Andrei să apuce să deschidă gura. Andrei îngheță. De unde știi? Mircea își trecu palma peste frunte. Pentru că vine și la mine. De câteva luni. Uneori stă pe gard, alteori pe stâlpul de lumină, alteori la geam. Și când vine, se întâmplă ceva. Andrei scoase caietul și îl deschise la pagina cu mesajul ascuns. Bunicul a scris asta. Caută harta. Nu e pe hârtie. E pe apă. Mircea citi încet și oftă. Pe apă. Atunci știu unde trebuie să mergem. Unde? Mircea se ridică, luă o hartă modernă, simplă, și o aruncă pe masă ca pe un lucru fără valoare. Există un loc despre care nu vorbește nimeni în sat. Un fel de mlaștină de pădure. O oglindă de apă între copaci. Și o cabană veche, ridicată pe piloni, ca să nu o înghită nămolul. Acolo se adunau bătrânii pe vremuri. Unii spun că acolo s-au ținut și ritualuri. Alții spun că acolo doar se ascundeau. Eu spun doar atât. Acolo nu te duci singur. Andrei, simți cum i se strânge stomacul. Și tu ai fost acolo? Mircea prigi în jos o clipă. Odată. În vară. Am văzut lumini pe apă. Nu pot să-ți explic. Și am auzit o voce, dar nu ca un om. Ca un gând care nu era al meu. Andrei a inspirat adânc. Atunci mergem azi. Mircea îl privi lung, ca și cum ar fi vrut să-l refuze. Dar nu a făcut-o. Bine. Dar avem o regulă. Dacă vezi urme pe potecă și te cheamă, nu te desprinzi de mine. Ai înțeles? Am înțeles. Mircea dădu din cap. Încă ceva. În locul ăla nu intri în apă. Orice ar vedea ochii tăi. Andrei zâmb scurt, fără umor. După ce am văzut, încep să cred că ochii mei nu sunt cei mai buni consilieri. Au plecat spre pădure după amiază. Cerul era cenușu, iar ceața stătea jos, ca un strat de vată murdară. Mircea avea pușca bunicului lui, veche, nu pentru că voia să tragă în ceva, ci pentru că în pădure un obiect în mână te face să te simți mai puțin neputincios. Andrei avea un rucsac și o lanternă puternică. În buzunarul interior al hainei ținea caietul. Pe măsură ce urcau, pădurea devenea mai rece. Sunetele satului dispăreau complet. La un moment dat, Andrei s-a oprit. Ai auzit? Mircea ascultă. Nu se auzea nimic. Ce? Exact asta. Nimic.
Nici o pasăre, nimic. Mircea strânse din maxilar. Asta se întâmplă când intri în zona fără stăpân. Animalele tac, ca și cum ar aștepta ceva. După încă 10 minute, au văzut corbul. Stătea pe o creangă joasă, aproape la nivelul ochilor, și îi privea. Nu părea speriat. Mircea ridică încet lanterna spre el. Corbul nu a zburat. Doar a scos un sunet scurt, răgușit. Ne conduce, șopti Mircea. Așa face mereu. Îți arată drumul până unde vrea el. Andrei simți din nou un fior. Corbul a sărit de pe creangă și a zburat înainte, oprindu-se din când în când, parcă verificând dacă ei îl urmează. Și atunci Andrei a văzut ceva pe pământ. Urme. Nu acelea uriașe, nu cele imposibile, ci urme de bocanci. Proaspete. Ca și cum cineva trecuse de curând. Mircea. Uite, cine mai e în pădure? Mircea se aplecă și privea atent. Astea nu sunt ale noastre. Poate un turist? Mircea râse scurt. La Măguri nu ai turiști pe poteca asta. Nu în noiembrie. Nu pe ceață. Cine e aici? E pentru un motiv. Andrei înghiți în sec. Poate cineva caută și el urmele. Mircea nu răspunse. Doar se ridică și merse mai repede. Când au ajuns la marginea mlaștinii, aerul s-a schimbat brusc. A devenit mai umed, mai greu. Mirosul era de mușchi ud, lemn putrezit și apă stătută. Între copaci se vedea o întindere de apă întunecată, aproape nemișcată. Și, pe margine, ridicată pe piloni groși, era o cabană veche din Bușteni, cu acoperișul acoperit de mușchi. 2 ferestre mici luminau slab, portocaliu, ca și cum cineva aprinsese o lampă înăuntru. Andrei se opri. Mircea, ai spus că e părăsită. Mircea era deja palid. Așa trebuia să fie. Corbul s-a așezat pe balustrada cabanei, fix lângă scară, ca un paznic. Mircea făcu un pas înainte și strigă. E cineva acolo? Nu răspunse nimeni. Doar un trosnet din lemn, ca o mișcare. Andrei și Mircea s-au privit. Dacă e cineva, spuse Andrei, poate e în pericol. Sau, poate știe ceva. Mircea în cuviință, dar îl apucă de braț. Încet. Dacă auzi ceva ciudat, coborâm imediat. Au urcat scara. Lemnul scârțâia sub greutatea lor. Ușa cabanei era întredeschisă. Înăuntru, aerul era cald, ca și cum soba fusese aprinsă recent. Pe o masă stătea o cană cu ceai, aburind încă. Și lângă cană, un obiect care îi făcu pe amândoi să înghețe. O piesă mică, translucidă, albastră, ca un cristal sau ca o bucată de gheață care nu se topește. În interior, părea să pulseze o lumină foarte slabă. Andrei își apropie fața. Ce e asta? Mircea își făcu cruce. Asta e exact ce am văzut eu în vară. Doar că atunci era pe apă. Andrei întinse mâna. Nu atinge, zise Mircea brusc. Prea târziu. Andrei a atins obiectul cu vârful degetelor. În clipa aceea, lumina albastră a crescut ca un oftat. Și Andrei a auzit un sunet, foarte fin, ca o vibrație în aer. Înapoi. A tras mâna ca ars. Ai auzit? Întrebă el. Mircea se uită fix la el. Nu. Andrei înghiți. Am auzit un cuvânt. Mircea închise ochii o secundă. Atunci să fim foarte atenți. Pentru că asta înseamnă că pădurea a început să vorbească direct cu tine. Au ieșit pe verandă. Corbul încă stătea acolo, nemișcat, privindu-i. Mircea arătă spre apă. Uită-te! Pe suprafața mlaștinii, în lumina slabă a cerului, a apărut o linie foarte fină, albastră, ca un fir de lumină. Linia se mișca încet, ca și cum ar fi fost desenată de un deget invizibil pe apă. Apoi încă una. Și încă una. În câteva secunde, pe apă s-a conturat ceva incredibil. Un desen ca o hartă. Un traseu, un fel de potecă luminoasă care șerpuia printre copaci, evitând anumite zone. Andrei simți că nu mai respiră. Nu e pe hârtie. E pe apă. Asta e. Mircea ridică lanterna,
dar lumina albastră era mai puternică decât orice lanternă. "E o hartă către ceva," șopti el. Linia luminoasă se opri într-un punct. Acolo, apa părea mai întunecată, ca o pată. Și apoi, în acel punct, lumina albastră a format un semn, un cerc perfect. Andrei se uită instinctiv spre obiectul de pe masă. Pe el era gravat exact același cerc. "Simbolul," spuse Andrei, "e legat." Mircea îl prinse de umeri. "Ascultă-mă, harta asta nu e făcută ca să te ajute. Poate fi o capcană. Și bunicul tău a scris clar, nu intra." Andrei își mușcă buza. "Dar dacă nu intru, o să rămân cu întrebările pentru tot restul vieții. Și bunicul a murit fără să-mi spună tot." Mircea închise ochii și inspiră adânc. "Bine, nu intrăm în apă, dar urmăm linia de pe mal. Vedem unde duce. Dacă simți că te trage, îmi spui imediat." Andrei dădu din cap. Corbul a scos un sunet scurt și a zburat înainte, spre direcția în care indica harta. Au pornit pe lângă mlaștină, urmând cu atenție traseul luminos. Linia albastră rămânea vizibilă pe apă, ca un ghid, iar de fiecare dată când se apropiau de o zonă cu nămol adânc, linia se curba, ocolind-o. După câteva minute, au auzit un strigăt. "Ajutor!" Mircea s-a oprit instant. "Ai auzit?" Andrei a dat din cap. Strigătul a venit din stânga, dintr-o zonă cu copaci mai rari, aproape de apă. Au alergat. Și acolo l-au găsit. Un bărbat tânăr, cu haine ude și noroi pe genunchi, prins până la coapse într-o zonă de nămol. Avea fața albă, iar ochii erau larg deschiși de panică. "Nu mișca!" strigă Mircea. "Dacă te zbați, te trage mai tare." Eu nu știu cum am ajuns aici." Gemu bărbatul. "Am urmat urmele și m-a adus aici." Andrei simți cum îi îngheață sângele. "Urmele mari?" Bărbatul dădu din cap. "Da, am văzut urmele și am zis că e o glumă. Dar apoi am văzut lumina pe apă și am auzit un corb." Mircea și Andrei s-au privit. "A cine ești?" întrebă Mircea. "Radu. Radu Cernat. Sunt dintr-un sat de peste munte. Am auzit povestea. Am venit să filmez, să fac un vlog, jur." Mircea mormăi. Exact ce ne lipsea. A aruncat o frânghie și, cu greu, l-au scos pe Radu din nămol. Bărbatul tremura tot. "Nu mai veniți aici," spuse el, aproape plângând. "E ceva în apă. M-a tras. Jur, m-a tras." Andrei se uită la apă. Linia albastră se mișcă ușor, ca și cum ar fi respirat. "Radu," spuse Mircea, "vii cu noi la cabană. Te încălzești. Și apoi pleci din pădure." Radu dădu din cap, dar nu părea să audă. Când au ajuns înapoi spre cabană, Andrei a observat că obiectul albastru de pe masă pulsa mai tare. Și în acel moment, corbul a scos un sunet ascuțit. Radu s-a oprit. "Ați auzit?" șopti el. "Mă strigă." "A cine?" întrebă Andrei. Radu își întoarse capul spre apă, cu o privire goală. "Mă strigă." Înapoi. Mircea îl apucă de braț. "Radu, te rog, nu." Dar Radu, cu o mișcare bruscă, și-a smuls brațul și a alergat spre mal. "Radu!" strigă Andrei. Bărbatul a ajuns la marginea apei și a privit harta care strălucea. Linia albastră părea că îl cheamă. Apoi, fără să ente, a făcut un pas în apă. Mircea a pornit spre el, dar Andrei l-a apucat instinctiv. "Nu! Ai spus că nu intrăm." Mircea tremura de furie și groază. "Radu! Ieși de acolo!" Radu s-a întors o clipă. În ochii lui era ceva ciudat, ca și cum nu mai era complet acolo. "E cald," șopti el. "E cald și liniștit." Apoi, în fața lor, apa s-a întunecat în jurul picioarelor lui. Nămolul s-a mișcat ca o gură care se deschide. Și Radu s-a scufundat. Nu cu țipăt, nu cu luptă, ca și cum cineva l-ar fi tras încet în jos, cu grijă. În 2 secunde,
a dispărut complet. Andrei și Mircea au rămas fără glas. Pe apă, linia albastră s-a stins brusc. Și s-a făcut liniște. Atunci corbul a zburat de pe verandă și s-a așezat pe un copac uscat, privind către ei, ca și cum ar fi spus, așa se întâmplă. Mircea a șoptit, cu voce răgușită. Asta e dispariția de care vorbea satul. Nu e legendă. Andrei simți că îi se face rău. Trebuie să îl scoatem. Mircea îl privi, aproape furios. De unde? Din Mlaștină? Andrei, nu există de unde. Ai văzut, l-a luat fără urme. Ca și cum n-ar fi fost. Andrei se uită la apa nemișcată. Era din nou doar o oglindă întunecată. Dar în mintea lui, un gând străin se aprinse. Acum știi. Au rămas în cabană până seara. Nu pentru că voiau, ci pentru că picioarele nu îi mai ascultau. Andrei a deschis sertarele, cutiile vechi, căutând orice urmă. Hârtii, simboluri, semne. Într-un colț, sub o pătură mucegăită, a găsit o cutie de lemn cu capacul crăpat. Înăuntru erau o bucată de pânză veche, cu semne desenate cu cărbune, un șnur împletit cu bucăți de os și un obiect metalic mic, ca un talisman, gravat cu cercul perfect. Mircea își făcu cruce din nou. Aici s-a făcut ceva vechi. Andrei a întors pânza. Pe spate era o frază, scrisă cu română veche, cu litere greu de citit. Când codrul cere, nu-i dai sânge, îi dai semn. Cercul ține hotarul. Fără cerc, hotarul cade. Andrei și Mircea s-au privit. Ce înseamnă? Întrebă Andrei. Mircea își mușcă buza. Înseamnă că oamenii de demult aveau un ritual ca să țină pădurea în hotar. Să nu ia oameni. Să nu mănânce urmele. Andrei simți un fior. Și acum ritualul nu se mai face. Mircea dădu din cap. Exact. Și poate de aceea a început iar. Andrei se uită spre obiectul albastru de pe masă. Pulsul lui era mai puternic, ca o inimă mică de gheață. Și obiectul ăsta, Mircea înghiți. Poate e semnul. Poate e cercul în altă formă. În acel moment s-a auzit un zgomot din tavan. Ca și cum cineva ar fi mers deasupra lor. Andrei ridică lanterna. Aici nu e etaj. Mircea își ridică arma, instinctiv. Zgomotul s-a oprit. Apoi, dinspre apă, s-a auzit ceva mai rău. Un pas ud, greu, ca și cum cineva ar fi ieșit din Mlaștină. Plosc, plosc. Andrei a simțit că îi îngheață sângele. Mircea a șoptit. Nu ieșim. Nu acum. Și atunci, pe geam, în aburul rece, a apărut o urmă de palmă din interior spre exterior. Ca și cum cineva ar fi atins sticla de partea cealaltă. Andrei s-a apropiat încet. În abur s-au desenat două puncte, ca doi ochi. Nu luminoși. Doar absența luminii. Mircea a tras perdeaua peste geam. Gata. Nu ne mai jucăm. Noaptea a coborât peste Mlaștină. În cabană, lumina era slabă. Mircea stătea cu arma în poală. Andrei stătea cu caietul bunicului în mână. Și atunci a observat ceva. În colțul unei pagini, bunicul desenase un cerc mic. Iar lângă el, o notă. Dacă hotarul cade, harta se arată. Urmează-o doar cu ochii. Cine o urmează cu pașii, rămâne pe ea. Andrei a simțit un gol în stomac. Mircea, bunicul știa. Știa că dacă urmezi harta cu pașii, dispari. Mircea strânse din dinți. Și Radu a urmat-o. Andrei închise ochii o clipă. Apoi îi deschise și vorbi clar. Trebuie să refacem hotarul. Ritualul. Altfel nu se oprește. Și dacă nu se oprește, o să mai dispară oameni. Mircea îl privi lung. Andrei, noi suntem doi oameni într-o cabană putrezită, lângă o Mlaștină. Ce ritual vrei să faci? Cu ce? Cu pânza asta? Andrei ridică obiectul albastru. Cu cercul. Cu semnul. Pânza zice. Cercul ține hotarul. Mircea inspiră adânc. Bine. Dacă facem asta,
O facem acum. Înainte să se întâmple iar ceva, Andrei deschise ușa cabanei. Aerul rece i-a lovit fața. Afară, mlaștina era o întindere neagră. În depărtare, copacii arătau ca niște ace. Și pe apă a apărut din nou lumina albastră, ca o potecă. De data asta, linia nu mai era fină. Era mai puternică, ca un râu de lumină care ducea spre punctul cu cercul. Andrei a simțit cum îl trage privirea. Mircea i-a pus mâna pe umăr. Doar cu ochii. Andrei a încuvințat și a ridicat obiectul albastru în aer. În acel moment, obiectul a luminat puternic, iar lumina lui a tăiat ceața. Pe apă, lumina traseului s-a oprit. Ca și cum s-ar fi speriat. Andrei a rostit încet, după pânză, ca o rugăciune. Cercul ține hotarul. Mircea a completat, fără să știe de unde îi vine. Fără cerc, hotarul cade. Și atunci, corbul a strigat o singură dată, tare, deasupra lor. În același moment, lumina albastră de pe apă s-a strâns într-un singur punct și a dispărut. Iar mlaștina a devenit din nou tăcută. Andrei a simțit că îi tremură mâinile. A funcționat? Întrebă el. Mircea se uita fix la apă. Nu știu. Dar pentru prima dată, simt că pădurea s-a retras un pas. Au plecat din mlaștină înainte de zori. Corbul nu i-a mai urmat. A rămas în urmă, ca un paznic. Când au ajuns la marginea satului, Mircea s-a oprit. Andrei, dacă spui asta lumii, o să vină și mai mulți ca Radu. Curioși, vânători de senzații. Și pădurea îi va lua. Andrei a dat din cap. Nu o să spun tot. O să o spun ca poveste. Ca avertisment. Mircea îl prii. Și Radu? Andrei a tăcut. O să fie dispărut. Ca Moș Costan. Fără dovadă. Dar eu știu. Și tu știi. Andrei a băgat caietul în rucsac. Apoi a simțit ceva în buzunarul hainei. A scos obiectul albastru. Nu mai pulsa. Dar pe el, în lumina slabă, apăruse ceva nou. Un alt simbol, lângă cerc. O linie șerpuită, ca o potecă. Și un punct la capăt. Andrei a simțit cum îl ia un fior. Mircea, harta nu s-a terminat. Mircea s-a apropiat și a privit. Nu, doar s-a mutat. Andrei a ridicat privirea spre pădure. De undeva, din ceață, s-a auzit iar bătaia aceea ritmică. Tuc, tuc, tuc. Și de data asta, Andrei a avut certitudinea că nu vine din copaci. Vine din interiorul lui.